Hello și astăzi ne vom juca Roblox Pokémon împreună cu fratele meu. Hai să începem. Să vedem cum arătăm noi. Da, foarte ciudat arătăm noi, pentru că nu știu, dar nu prea se conectează. Ia uitați-l și pe fratele nostru aici. Îi scriem. Salut abonații! Da, eu nu știu, dar așa arăt eu. Așa că ne vom schimba tot skin-ul. Să ne facem o fată. De puțin mai greu. Și voi pleca puțin până când alegeți voi un păr aici. Am revenit, așa că vreau să vă spun o chestie. Am văzut că fratele meu nu înțelege de ce are mai mulți abonați. Dacă vrei să-l întrece, pentru că vreți să-l întrece, nu uitați să dați un mare like și un subscribe, pentru că voi posta mai multe dacă dați un mare like și un subscribe. Să spargeți acel butonaj cum ne sparge pe noi internetul. Deci ați văzut cum așteptăm noi că nu merge prea bine internetul, așa să spargeți și voi acel butonaj de like. Am vrut să-mi iau căștile ca să aud cei de pe Roblox, să fie mai ok și să vă aud, să mă auziți și voi pe voi mai bine. Așa că o să ne punem două codițe, pentru că eu sunt cute așa și a venit fratele meu la mine în cameră și salut abonații. Și unde tot căutai Ari? Salut abonații. Bună abonaților! Să-i dați și like lui verișoara mea. Ea nu știu de ce mă confundă cu fratele meu. A venit la Salutare, la revedere! La revedere! Intru și mai fac încă un videoclip și să vă uitați la ambii cum vă jucați, că de data asta vă urăm și Crăciunul o să avem niște haine noi. Bun, a venit până la noi în cameră, dar ca să-și facă și să vadă și, pentru că cum ar veni, el a postat și el un videoclip, o să-ți uitați-l, a venit aici în fața noastră, dar el nu știe că noi încă ne schimbăm și trebuie să înțeleagă puțin. Ce păr e ăsta? Să ne punem acest păr. Și vreau să ne facem foarte cute. Nu că, wow, ce tare să stea, ce cute. Wow. Am picat părul nou, după cum vedeți. Bine, eu nu prea m-am mai jucat de mult. Și normal că nu prea mai știu, dar fiți atenți. Îmi place niște păr
părul de la school. S-C-H-O-O-L. Deci am păr de băiat, nu știu, nu mă întrebați că nu știu. Ăsta îmi place. Sau ăsta îmi plac, ăsta cu bretonaj. Ăsta cred că e foarte subțire. Wow, ăsta. Uite, astea sunt cute. O să mergem acum, pentru că eu am căști. Și vreau să-mi caut bretonul de ăsta. Nu, prea îmi stă bine. Cred că vom rămâne așa și ne vom pune în față. Ce am această... Să mă dau jos. Mi-e place fata asta foarte mult și acum să ne și îmbrăcăm. Ne îmbrăcăm frumușel. Ce câte să se Hello Kitty. Știu eu o bluză. De asta știu de când m-am jucat. Asta îmi place foarte mult. Dar hai că scriu Hello Kitty. L-L-O K-I-T-I. Mașina asta nu știu ce are cu mine de tot. Urcă peste mine, coboară. Da, dar noi ne continuăm aici treaba noastră. Cred că tricoul ăsta e ok. Deci urâte. Să facem mâinile albe. Tot în care era. Uite acesta. Sau acesta. Sunt foarte multe și este foarte grea alegerea. Nu prea mai găsesc. Tot acela îmi place superb. Bun. Îmi vreau ceva pe cap. Vrei și de iepuraș. Sau așa. Nu. Așa. Nu așa. Să vedem. Cred că așa. Bun, m-a luat fratele meu pe această bicicletă, dar vreau o mașinuță. Facem roz. Nu avem muzică.
Nu prea știu să conduc. Da, foarte bine, nu prea știu să conduc, așa că șterg mașina. O să ne luăm un ăsta. Nu-mi place mașina asta. Intrați și voi. Că am și uitat cum. Și mergem să de pica el coco. Dar noi vom lua hoverboard-ul, vom face rost, vom merge aici și o să scriu De ce nu ai vrut? și acum vom face așa, să abonați-vă la canal. Nu uitați să dați un mare like și un subscribe, să mă faceți foarte fericită cum sunt pe Roblox. Nu știți voi cum arăt eu? Trebuie să, ca să vedeți cum arăt eu, trebuie să intrați pe canalul meu și să vedeți un videoclip. Și acel videoclip vă va arăta cum arăt sau cum nu arăt. Dacă semăn ca în Roblox sau dacă nu. Dacă sunt așa bucuroasă sau dacă nu. Așa că apăsați imediat pe butonul de like și de subscribe ca să vedeți toate videoclipurile mele. Așa că dacă vreți să avem o poza noastră de ca canalului cu voi, nu uitați să intrați, să mergem la fratele nostru. Ia uitați-l, el este fratele meu. A venit aici Rumi, ia uitați pe Rumi. Această verișoara mea tot mă confundă cu... Pa, nu te confund. El nu prea dorește să fie cu mine, frate. Dar, într-adevăr, eu îl consider fratele meu pentru că stă foarte mult pe la mine. Dar, într-adevăr, el nu este fratele meu și este nașul meu. Așa că, da, acum am poftă de un cola. De o cola am o poftă pe aici. Nu mai închid. Frigiderul o las așa că sunt oricum. Și o să-i spun să facă casă la apartament, pentru că mie-mi place apartamentul. Și ăsta, da, mie-mi place. Uitați ce lumină roșie, ce urât. Nu uitați să nu fiți ca acel om, să fiți drăguți ca mine, cu o față foarte zâmbitoare. Dați zâmbitoare. Și fratele meu, ia uitați ce zâmbitor e. Acum mergem să ne facem... Hai să mergem să ne facem apartamentul. Haide. Știu că arăt ca o copilă mică, dar Unde ai pus încărcătorul? mie tot îmi plac. Unde? Unde? Acui încărcător. Nu știu. Așa că dați un mare like pentru că nu știu unde s-a dus nașul meu. Îi spun frate că mai ușor. Uitați-l aici și pe Romia asta umblă pe aici, hai. Ca
rara. Bă, asta e apunata mea? Am trebuie și abonata mea, deci dacă e... abonata mea, respect. Respect, ești abonata mea? Că nu știu. Sau alu. Mașină. Sunt respectuoasă că nu se face zi odată, fata mea. Nu mai vreau, gata. Ce e mașina mea? Nu are Robux, cred. Da. Nu mai contează. Bă, aici s-a făcut fratele meu, dar nu deschide ușa, Cristine, că a venit și nu la tine. Acum mergem să-l căutăm. Să ne plimbăm prin oraș. Omul ăsta stă aici și tot din cap. Arată un... Vreau să... Nu știu ce vreau. Știți ce vreau? O să mergem imediat și o să vă zic ce vreau. Mama, s-a inventat viteza 40. Da, merg eu așa de încet. Imediat vă voi veți vedea ce îmi doresc eu. Și acum că v-am ținut un suspans ca să ajungem aici, vreau să vă spun că să vedeți ce îmi doresc eu, trebuie să dați un mare like și un subscribe. Și dacă nu dați, eu sunt foarte bună și vă spun dinainte, dar promiteți că că spuneți și vă rog să dați dacă aflați și să știți că faza este că îmi doresc să facem foarte mulți abonați. Doresc pentru că vreau să avem mai mulți abonați ca Albert aici, dar o să plec puțin. Pa. Am revenit, îmi pun căștile la loc să vă aud pe voi. Nu știu dacă pe voi sau pe tabletă, că nu știu unde le-am pus. Și acum, pentru că fratele meu mi-a furat abonat, acum să mergem să vedem. Nu mai ridica mâinile sus că te bat. Bă, asta e abonata mea. Mea. Ba nu e a mea. O salvez. Merg la spital cu ea. Ai călcat-o. Am călcat-o pe naiba. Da, fratele meu nu prea azi dorește să aibă canal de YouTube, dar se pare că nu știu. Ce se pare? Vreau să știu și eu ce se pare. Eu am închis cortina ca să fug și să iau niște medicamente și să o duc la ambulanță să fac ceva aici. Am eu ambulanță. Bă, stai și tu o leacă. Bă, eu ce? Asta s-a dus acolo. Unde se-a dus? La mine? Eu că asta
asta se joacă cu mine, de-a spitalul și eu vreau să o fac bine. Ea nu știe. Vino încoa să-ți dau pastilele, că n-am timp de... Bun, n-am timp de nimic, trebuie să merg în... Acum merg, iau căruciorul ăsta ce-o fi, dar sper că mai rămas fata aia acolo. Dacă nu, nu e abonata mea, că abonații mei sunt drăguți. Abonații... Bă, fată! Bă, asta a născut. Am luat-o pe ea și pe copila ei. Încoasă-te! Ia, uite că asta merge cu mine așa. Helmi, că... Bă, nu m-a luat și pe mine! M-a uitat! Stai! Bun, am venit. Gata, închide ușa. Bună, fata mea! Ba, asta a născut. Dar în fine. Îmi fac casa mea. Și uite ce se întâmplă cu voi acum. Faceți mare spitalul. O duci la mine acasă pentru că eu am un spital. Nu știu de ce am un spital. Dar, dacă doriți să vedeți și voi, dar cred că o să pun casa asta ca să nu crede oamenii că sunt milionară să mă jefuiască. I-am făcut o casă la asta mie, că deschid ușa. Respect, O fac 56. și o fac și o zic D-O-A-R A-B-O-N-A-C-I A-U A-U O-I-E. Eu sunt abonat. Doar abonați au voi și doar abonați au voi. Gata, băi. Și fata asta, pentru că este abonată la canal, va primi... Erai abonată? Nu știu nici eu. Eu nu știu. Iată ce casă frumoasă. Da, e Ruminic, care este foarte... Ia, ține de aici că văd că e săracă, e mai murdărit așa. O stau o leacă aici. Haide, bă, asta are buză cu cățel. Albert, vino repede că tu... Cine, Dumnezeu, mă sună? Întrebați-mi și mie, este abonat măcar? Da, este abonatul meu. Hai, intră. După cum vedeți, o să fac un pătuț de ăsta pentru bebei. După cum vedeți, E bebic. bebicul acesta. Bebicul acesta ți-a la bani. Nu contează. Toți cei care sunt aici primesc bani pentru că sunt abonații mei și îi las să stea, după cum vedeți. Și am pus acest pat. Pe unde a plecat bebicul? A fugit bebicul! Mi-a fugit bebicul! Bă, bebicul meu unde s-a dus? S-a dus la mare. Bun. Doar abonații oricum au voie. Abonații au voie și acum facem ceva. Ari, tu vine la mine și îmi zice dacă sunt abonat, că eu veneam la tine acasă. Așteptați! Dați un mare like și un subscribe, vă rog eu din tot sufletul, dați un like. Bun. Ești abonat sau tu ai sunat, mă rog, așa? Ești abonat? Sunt cel mai mare. Bine. Asta e mașina voastră, vă dau vouă. Acum fac ceva de mâncare pentru abonații mei. Nu știu de ce sunt așa drăguță. Și
Săptămâna trecută îmi place foarte mult skin-ul care mi l-am pus. Și facem băga foc. Am o întrebare, mai durează foarte 1000. Mai durează foarte mult, doamna. Și sper să... Nu! Vino fata încoa! Vino! Dăm like. Help! Ce help? Stai că vin eu, că era de fără. Unde ești? Ai băgat în foc? Nu, ea nu vrea să asculte și e băgat în foc. Unde? Dar unde, doamne, mai ieșit? Am dat foc! Bă, fata asta se bagă în foc. În care foc? Iar eu nu mai pot de... că mama a luat focul și m-am aruncat în apă. Mama. Ba, acum vine focul, după aia stai că te ajut oare. Bă, ce hero, că pare că se-a băgat pe tufișe. Ce? Bă, cine, doamne, iartă-mă de tufiș? Aoleu. Ia-te-le jucări. În sfârșit. Dar și cu mine cum rămâne? Aruncă-te în apa asta. Uite, vezi? De la focul de treabă, fac. Bă, fata asta se... Albert, lasă-o în pace. Nu putea face intenționat să băgat în focul ăla. Da, abonații sunt abonați. Nu intrați la baie. Unde? Aici ai baie? Of, să vedeți cât de mult vă iubesc eu pe voi, abonaților. Oh my god, nici nu vine în brațe. Eu aici primesc doar abonații, doar că cine sună vin. Bă, dar nu te mai mișca, că e căreau. Și eu aici eu sunt cel mai bogat, dar că eu acum mă lupt cu verișoara mea ca abonat, că noi suntem cei mai mari abonați. Și ea vrea cu mine să îmi fure toți abonații. Așa Nu că uitați dacă doriți să fiți cei mai mari abonați. o să merg la ea acasă. Doar pentru câteva... Bă, vină cu prominii. Gata, te iau și te arunc în spital. Eu o să-mi iau o mașină mai mare. Am luat-o de la o mașinărie. Merge foarte greu. Mi-am luat o mașină mai mare care e un pic. Gata, știți ce o să fac? O să închid cortina. Ai închis? O să îi spun că merg să iau medicamente. Eu eram taxi, Și da? am plecat. Albert, fugi. Dar eu eram capsi. Eu eram capsi. Auzi la mine, eram capsi. Te-ai picare că eu eram capsi. Livrare. Eu eram capsi. A venit taxiul. Și doar abonații, adică voi aveți voie și chiar vă rog să intrați. Voi face mai încolo să vă dați o să ne jucăm mai încolo Roblox și o să filmăm, dar o să mai dansăm și o să mai dansăm și mâine a venit iar aia. Dansăm. O să facem mâine un concurs de dans. Cu cine? Cred că mâine, da. Mâine. Sau pe Dress to Impress. Așa că la revedere!